Salutare, sunt Sorin de la Absolute Explorer, importatorul brandului EcoFlow în România și astăzi vom prezenta noua gamă de baterii River 3. Gama River este o gamă destinată electronicilor de mici dimensiuni, de la lămpi frontale, tablete, telefoane, laptopuri, frigidere auto și așa mai departe. Vom începe seria de prezentări a gamei River 3, astăzi desfăcând primul și cel mai micuț model de la ei. E vorba de o baterie de 256 capacitate de stocare, 256 de W, o baterie micuță, o baterie compactă, cu o greutate de doar 3 kg și care practic are și o funcție de UPS. Asta înseamnă că practic cele 30 de milisecunde care erau și sunt încă prezente pe foarte multe dispozitive pe piață, acum se transformă în 10 milisecunde. Practic, electronicele pe care le folosiți, în cazul în care există o mică pană de curent sau o mică întrerupere de curent, nu vor sesiza acest lucru, bateria făcând switch-ul foarte repede. Vorbim de o baterie cu o putere de până la 600 de W. Asta înseamnă că va avea posibilitatea să încarce un range destul de mare de device-uri micuțe, repet, de la laptopuri până la tablete, telefoane mobile, inclusiv GPS-uri și așa mai departe. În cutie, împreună cu bateria, avem și cutia cu accesorii care constă în încărcătorul de la priză și încărcătorul de la prizele de 12V din mașini sau din bărci. Pe lângă cele două accesorii avem și plicul cu manualul tehnic și cardul de garanție extinsă de până la 5 ani. Înregistrați produsul pe site-ul oficial a celor de la EcoFlow și garanția se activează automat. Vorbim probabil de cea mai compactă baterie de pe piață, o baterie cu o greutate incredibil de mică, în același timp o baterie cu o putere foarte mare pentru designul și pentru dimensiunile pe care le are. Pe baterie vom găsi un port de alimentare de 220, portul de 12V pentru frigidere auto sau alte device-uri care se alimentează de la 12V, iar în lateral avem cele două porturi de încărcare, de la priză și de la panouri solare. Acest model de baterie nu este conceput pentru a fi conectate cu baterii suplimentare pentru a le mări capacitatea de stocare a energiei. E un dispozitiv care poate fi purtat foarte ușor de la mașină, nu știu, dacă mergeți cu cortul pentru 1 sau 2 zile, e suficient când să vă încarce de 2 sau de 3 ori laptopul în funcție de bateria pe care device-ul respectiv o are. Un aspect important e partea de încărcare de la panouri solare. Cel mai puternic panou solar care poate fi utilizat la această baterie e panoul solar de 110W a celor de la EcoFlow. Mai sunt disponibile pentru această unitate panourile solare de 45, respectiv 60W. În următoarele episoade vom prezenta și restul bateriilor din gama River 3, iar cea mai plăcută surpriză o veți avea la extra bateriile care urmează să apară.